Bună ziua, stimați telespectatori, și bine ne revedem la o nouă emisiune Viață în Armonie. Astăzi avem invitată pentru prima oară în televiziunea noastră o doamnă venită tocmai de la București, o doamnă care, după părerea mea, face parte din acea tagmă a îngerilor întrupați. Și pentru că vreau să o cunoașteți și dumneavoastră mai bine, am să spun bine ai venit, Ana. Bine te-am găsit, Gina, și bine v-am găsit pe voi toți cei din Piatra Neamț și din Moldova. Sunt încântată să fiu aici. Și noi ne bucurăm că, uite, ne onorezi cu prezența și prin prezența ta vin și foarte multe entități de lumină care să ne ajute să trecem mai ușor peste aceste perioade. Ana, am să te rog să te prezinți și să spui tu cine ești, cum ai ajuns până aici, care a fost drumul tău, nu de la București la Piatra, care a fost drumul tău spiritual. Pentru că, dat fiind faptul că ești pentru prima oară în emisiunea Viață în Armonie, telespectatorii noștri nu te cunosc. Iar pentru a te cunoaște trebuie să te prezinți așa cum știi tu să spui și cum mi-ai spus și mie, de mai cucerit. Mulțumesc, Gina. Numele meu este Ana Cătinean. Acum 8 ani de zile am început acest parcurs spiritual. Deschiderea mea a avut loc la mormântul părintelui Arsenie Boca, în ziua în care am împlinit 33 de ani. Fiind foarte bolnavă, m-am dus să cer ajutorul părintelui pentru că eram într-o situație disperată. Sufeream atât de azi bronșii cât și de glaucom. Iar la mormântul părintelui Arsenie Boca nu doar că mi-am găsit vindecarea instantanee, dar mi-am găsit și liniștea și am găsit acest drum spiritual care cred că m-au căutat de foarte mult timp, doar că eu nu eram pe acasă. Și atunci ajutorul pe care l-am primit atunci și de la părintele Arsenie Boca și de la foarte multe alte entități de lumină care m-au însoțit acolo, mi-au dat această direcție în viață, această direcție pe care am urmat-o în ultimii ani de zile studiind și cerându-Lui lui Dumnezeu să am parte de miracole, pentru că, din punctul meu de vedere, Gina, miracolele sunt în fiecare zi. Corect. Doar că uităm, în dimineața când deschidem ochii și respirăm, uităm că inclusiv respirația noastră este un miracol. Am pornit pe acest drum spiritual cu foarte multe probleme de sănătate și mi-am dorit să aflu care este cauza lor și ce pot face pentru mine ca să nu mai ajung în acea situație disperată de viață. Imediat după această vindecare pe care am avut-o instantanee, s-a întâmplat ca îngerii de lumină să-mi deschidă drumul spre această cale. Într-o zi, căutându-mi anumite cărți, am dat de una dintre cărțile lui Dorin Virtiu, care se numește Terapia cu îngeri. A fost o carte pe care am citit-o pe neresuflare într-o noapte, în foarte, foarte multe lacrimi de bucurie și de recunoaștere. Nu am știut atunci ce se întâmplă cu mine, de ce m-a atras atunci acea carte și de ce am citit-o așa, la modul ăsta. A fost prima carte pe care am stat pur și simplu și am citit-o noaptea. A urmat a doua carte despre îngeri, a treia carte despre îngeri și tot așa, și drumul mi-a fost pur și simplu deschis de ei. După care, în anul următor, în aceeași zi de 24 iunie 1981, este apariția Fecioarei Maria, sunt aniversările apariției Fecioarei Maria la Medjugorje. A fost ziua în care am fost pur și simplu purtată de ea acolo spre acele locuri sfinte. Aceeași zi în care am fost și la mormântul părintelui Arsenie Boca. Această zi de 24 iunie are o semnătate foarte mare pentru mine. De sânziene. De sânziene este și ziua lui Ioan Botezătorul. Nașterea lui Ioan Botezătorul. Și să-ți mai spun încă una, eu sunt născută pe 23 iunie. Gina, suntem născute în aceeași zi. Extraordinar! Uite, vezi, asta n-am știut. Minunat! Uite, aflăm acum în direct. Ce frumos! Cum a aranjat Dumnezeu lucrurile ca astăzi să vorbim. Chiar în drum spre Piatra Neamț mă gândeam că astăzi este ziua de Dragobete, da. Și că Dumnezeu ne-a unit cumva ca să vorbim despre dragostea îngerilor, despre dragostea Lui pe care ne-o dăruiește în fiecare moment, cu toate că noi mai uităm câteodată de El și de ei. Uităm cam des. Uităm cam des, nu? Păi am venit aici să ne mai aducem aminte un pic de ei și să ne aducem aminte de sprijinul pe care ei ne-l pot da în fiecare minut. Au urmat următorii ani, am parcurs foarte multe cursuri, am fost în foarte multe tabere, m-a interesat din ce în ce mai mult drumul ăsta spiritual pentru a înțelege și pentru a mă cunoaște pe mine. Și ulterior mi-am dat seama că din tot ceea ce învăț și din tot ceea ce practic în viața mea, din tot ceea ce aplic, pot să-i ajut și pe alții. Și atunci, luându-mi inima în dinți, am început să-i ajut și pe alții prin diverse meditații, prin diverse ghidări angelice, prin diverse citiri angelice pe care eu le fac pentru cei care sunt interesați. Și am lansat și o tabără cu această ocazie
Pentru că vreau să aduc lumea asta angelică mai aproape de oameni. Vreau să-i aduc pe îngeri mai aproape de oameni, să-i împrietenesc cumva, să le aduc aminte de fapt, pentru că noi știm la nivel de suflet de ei, doar că de multe ori uităm despre ei. Și atunci vreau cumva ca această conexiune între îngeri și oameni să fie mult mai apropiată. Vreau să spun următorul lucru. Îngerii noștri păzitori, îngerii cei care ne sunt dați la naștere, sunt stabiliți și sunt cu noi o viață întreagă. Da. Dar cei care ne ajută să evoluăm spiritual și pe care noi nu credem că sunt îngeri pentru că ne fac să suferim, înțelegi ce vreau să spun? Da. Și pentru telespectatorii care vor trebui să înțeleagă lucrurile astea. Am să te rog pe tine să le explici ce înseamnă un om în viața de pe pământ, aici și acum, care te-a făcut să suferi și care te-a făcut să evoluezi spiritual, ce înseamnă de fapt acel om de lângă tine. Din perspectiva mea, Gina, am studiat și partea asta, nu știu dacă se numesc maestri, eu evit acest cuvânt maestru, este atât de folosit și câteodată atât de greu de înțeles și câteodată atât de greșit înțeles. Pentru mine, deocamdată, în acest moment al vieții mele, singurul maestru pe care îl consider este Iisus Hristos. Corect. Poate că cu timpul îmi voi schimba părerea, deocamdată asta este părerea mea. Acești oameni, din perspectiva mea, cei care vin în viața noastră să ne provoace să evoluăm spiritual, consider că undeva înainte de întrupare am făcut niște contracte cu acești oameni și ne ajutăm, ne susținem reciproc. Unii vin și ne susțin cu foarte multă iubire, alții vin și ne susțin altfel, pentru că noi nu am ieșit din zona de confort, Gina. Noi dacă nu am avea aceste provocări în viață, noi am rămâne acolo, în locul ăla, foarte mult timp. Și atunci cumva Dumnezeu ne mai trimite și oameni de genul ăsta pe lângă noi, care să ne provoace cu ghilimele de rigoare, ca să facem ceva în acel sens. Sunt niște lecții, din punctul meu de vedere, pe care sufletul nostru a ales să le parcurgă în această viață și atunci cumva acolo în cer suntem prieteni, dar aici pe pământ câteodată ne mai și bușim. Câteodată de mai multe ori. Câteodată de mai multe ori. E adevărat, spunea cineva foarte frumos, că înainte de a pleca de acolo de sus și ne hotărâ să venim pe pământ, ne alegem și familia, mama, tata, țara în care vii, deci îți alegi totul. Și bineînțeles că vrei să vii să-ți experimentezi o viață, de exemplu, de, nu știu, medic, să spun. Și pentru a fi medic ai nevoie de niște oameni în jurul tău care să te ajute. Și atunci acel îngeraș vine și spune, uite, eu voi veni lângă tine și voi fi, dar să știi că voi fi dușmanul tău, așa mă vei considera, dar pentru evoluția ta spirituală va trebui să fiu un profesor sever și să fac în așa fel încât să te pregătești foarte bine ca să fii un medic bun, să-ți experimentezi viața. Iar acel profesor universitar care îți face viața amară în timpul facultății este de fapt îngerul tău păzitor. Cel care s-a propus de sus și ai semnat acolo un contractel cu el, așa este? Da, așa este. Și de cele mai multe ori sunt oamenii care credem noi cumva că ne aduc foarte multă suferință, Gina, dar dacă am face un pas înapoi și am vedea un pic și am stat într-adevăr cu noi să vedem ce a adus omul ăla de fapt în viața ta și dacă suntem complet sinceri cu noi, am vedea că nu este chiar așa. Așa considerăm noi la nivel uman, pentru că avem diverse răni și atunci intrăm în reacție. Dar în momentul în care facem doi pași înapoi și ne uităm cu adevărat care sunt darurile, care sunt beneficiile care ne le-a adus omul respectiv în viața noastră, s-ar putea să avem surprize. Și să nu mai considerăm acești oameni care ne aduc în viața noastră într-un fel sau altul, să mai etichetăm într-un fel sau altul. Dar câți dintre noi, Gina, ne dăm voie să facem doi pași înapoi, să respirăm adânc și să vedem ce daruri a adus cu adevărat omul respectiv în viața noastră? Așa este și mă gândesc de multe ori la copilul meu care a plecat și care acum îmi spune că eu sunt maestrul tău spiritual. Acum este maestrul meu spiritual și sunt așa de... mi-am schimbat radical gândirea și felul de a mă comporta vis-a-vis de acest Andrei care a fost pe pământ lângă mine, fiindcă realizez că de fapt el nu este mort, de fapt morții care îi spunem noi că sunt morți nu sunt morți, ei sunt spirite din lumină și sunt în alte dimensiuni și sunt aproape de noi oricând ne gândim la ei.
Așa este, Gina, sunt la fel ca și îngerii. Îngerii sunt lângă noi, doar că noi nu vedem cu ochiul liber. Îi putem filma, îi putem vizualiza în multe feluri, dar asta nu înseamnă că ei nu există. Ei sunt într-o altă dimensiune care nu ne este nouă dată deocamdată să-i vedem, pentru că din perspectiva mea ne-am speriat dacă i-am vedea. Chiar vorbeam și glumeam la un moment dat cu cineva că aș vrea să văd un înger, dar știi cum e, cu ai grijă ce-ți dorești? Cam așa. S-ar putea să te sperii, pentru că dimensiunea asta în care trăim și Dumnezeu a aranjat astfel lucrurile, încât toate lucrurile să se întâmple lin în viața noastră. Pentru că altfel Dumnezeu nu cred că vrea să ne bulverseze trimițându-ne nu știu ce entități de lumină pe care noi să le vedem. Ei sunt într-o altă dimensiune. Și cei plecați și îngeri și alte entități de lumină sunt pur și simplu într-o altă dimensiune. Asta nu înseamnă că ei nu sunt lângă noi. Pentru că în această etapă vorbim nu numai despre îngeri, hai să vorbim și despre arhangheli. Da. Pentru că e atât de frumos. Da, putem să vorbim și despre arhangheli. Arhanghelii sunt mai mari îngerilor, ca să zic așa, și fiecare arhanghel are o misiune și în echipa noastră de lumină sunt foarte mulți arhangheli. În afară de faptul că avem în echipa noastră de lumină arhanghel, mai putem să-i chemăm atunci când avem nevoie. Singurul lucru pe care le avem, dragii noștri, de făcut este să le cerem ajutorul și să le dăm permisiunea să intre în viața noastră, ca și ei să-și poată face misiunea și să-și ducă la îndeplinire ceea ce au venit să facă alături de noi. Cu siguranță sunt mulți telespectatori care acum pot să întrebe cum să chem eu arhanghelul, cum să-l chem, sau îngerul, cum? Hai, dăm un exemplu practic. Pur și simplu, prin intenție. Gina, ai chemat un om, i-ai dat un telefon unui om. Exact la fel poți să procedezi și cu arhanghelii, poți să procedezi cu orice fel de entitate. Îi dau un telefon? Îi dai un telefon. Poți să-i scrii o scrisoare. Poți să-l invoci în ce fel tu. Că ești la cumpărături, că ești la birou, că ești la piață. Oriunde. Eu glumesc de multe ori, dar vorbesc și foarte serios. Eu merg cu arhanghelul Rafael la piață. Eu cu el îmi fac cumpărăturile. De ce tocmai cu el? Pentru că el m-a ajutat pe mine. Eu, când a început pandemia, am dat jos 17 kg. Uite, îți spun un lucru direct. Serios? Da. Îmi doream de foarte mult timp să dau jos niște kilograme și arhanghelul Rafael a stat lângă mine vreo 2 ani de zile să mă hotărăsc să renunț la carne, după care m-a tot îndrumat spre o școală de nutriție. Exact în momentul în care s-a dat lockdown, mi-am dat seama că dacă o să stăm acasă și am stat o perioadă lungă acasă, o să mai pun încă niște kilograme pe mine. Nefăcând mișcare, toate cele, mâncarea este acolo asigurată și toate cele. Și atunci arhanghelul Rafael l-am luat cu mine la piață și am spus, în primul rând, că m-am îndrumat spre această școală de nutriție. Am început să fac sport, tot sub îndrumarea lui. Și cu el merg la piață și îmi spune ce este potrivit pentru mine. Cu adevărat ce este potrivit pentru mine ca hrană. Pentru că noi mâncăm diverse, dar asta nu înseamnă că ne este și potrivit, din toate punctele de vedere, atât fizic cât și energetic. Și cum te atenționează că acel ceva nu este bun și ia altceva, că ăla este potrivit pentru tine? Îl simt. De cele mai multe ori îl simt. Și știu. Adică este o cunoaștere o legătură pe care eu am format-o cu ei și pur și simplu comunic la nivel telepatic și știu atunci când vreau să fac acele lucruri, pentru că de multe ori nici nu vrem noi să le facem, Gina. Adică ei poate să vină lângă noi și să ne spună orice. Important este ca noi să le și facem în plan fizic, că avem liber arbitru, după cum cred că toată lumea știe. Și important este să vrem să și le facem, să urmăm îndrumarea pe care o primim. Pentru că eu cred că cu toții primim îndrumare, dar uneori ne mai încăpățânăm să nu mergem sub îndrumarea pe care o primim. Da, eu, de exemplu, funcționez foarte bine cu arhanghelul Gabriel și cu arhanghelul Mihail și am avut experiențe în care, vorba ta, că dacă îți dorești să vezi ceva, s-ar putea să te sperii. Atâta timp cât ceri ajutorul unui arhanghel și vezi ajutorul lui, deja rămâi surprins dacă nu știi despre ce-i vorba, dar încearcă. Până nu încerci, nu-ți dai seama, iar arhanghelul Mihail este, după părerea mea, un arhanghel care se bagă la tot ce este mecanic, tot ce este stricăciune, tot ce este și wow, deci chiar rezolvă. Ca să luăm un exemplu concret, prezența mea aici a fost intervenția arhanghelului Mihail. I-am cerut ajutorul, în 20 de minute am primit mesajul de la tine și am primit mesaj pe Messenger că m-a invitat la emisiune. Ei, nu, asta te rog să o explici pentru că sunt... Să o explic, da? Da. Bun. Dragilor, eu organizez o tabără în curând între 11 și 13 martie aici în zona Piatra Neamț
și am cerut ajutorul Arhanghelului Mihail pentru a promova această tabără. Eu, începând de acum, încep această cale în care îmi doresc să ghidez cât mai multă lume, în primul rând pe partea de îngeri și de arhangheli, și să le povestesc oamenilor cum pot cere ajutorul și cum îngerii și arhanghelii ne pot ajuta. La 20 de minute după ce am avut o conversație cu Arhanghelul Mihail, la 20 de minute după ce am cerut acest ajutor, pentru că, să vă spun, dragilor, ei intervin foarte repede. Deci fiți pregătiți când vin arhanghelii și orice fel de entitate de lumină, dacă te dai la o parte din calea lor, adică nu mai ai credințe limitative de genul, nu meriți să fii ajutat, nu sunt vrednic să primesc ajutorul lor, pentru că noi de cele mai multe ori blocăm această manifestare și le blocăm pe lor, le blocăm misiunea lor. Pentru că dacă tu în sinea ta ceri ajutorul, te rogi pentru ceva, dar după care te duci în sinea ta și spui, da, dar eu nu merit, dar eu sunt prea mică, dar de ce să vină Arhanghelul Mihail să mă ajute? Atunci tu ai blocat toată manifestarea. Și stau lângă tine și se roagă de tine, da, acceptă, omule, ajutorul nostru. Corect. Pentru că ei nu au voie să intervină datorită liberului nostru arbitru. Foarte, foarte rar se intervine și doar în anumite ocazii și în anumite circunstanțe se intervine peste liberul nostru arbitru. Altfel avem libertate absolută. Revenind la povestea cu Arhanghelul Mihail, i-am cerut ajutorul. Postasem la un moment dat pe o rețea de socializare despre tabără și imediat la 20 de minute am primit un mesaj de la tine că m-a invitat în emisiune. Ăsta a fost un semn cât se poate de clar că a intervenit Arhanghelul Mihail, ca noi două să ne întâlnim, ca eu să vin în această zi de Dragobete aici la Piatra Neam și să vorbesc astăzi de Dragobete despre iubirea lor și despre ajutorul pe care ei mi-l pot da. Deci, dragilor, cereți ajutorul. Ajutorul vine absolut imediat, cu condiția să faci tu 2 pași înapoi și să spui, permit, îmi dau voie să primesc ajutorul vostru, sunteți bineveniți să veniți să mă ajutați și să mă susțineți în tot ceea ce am de făcut. Este un lucru pe care îl fac la începutul fiecarei zile, Gina. După ce îmi invoc echipa mea de lumină și echipa mea de îngeri de lumină, le dau permisiunea să facă toate minunile care sunt de făcut în viața mea, fără ca eu să mă mai opun. Noi opunem în general, Gina, foarte multă rezistență. Pentru că nu credem sau pentru că diverse credințe, frici, limitări pe care le avem. Și eu de la o bucată de timp le-am dat libertate totală, atât îngerilor mei de lumină, cât și arhanghelilor, cât și Maicii Domnului. I-am dat libertate totală să mă duc acolo unde este nevoie să fiu, fără a mai pune niciun fel de rezistență. Foarte frumos spus lucrul ăsta, că ai dat libertate totală. Dar tu faci lucrul acesta pentru că ești conștientă de ajutorul lor și de cât de important sunt. Dar telespectatorii noștri nu știu. Care ar fi, practic, motivul pentru care se limitează acceptarea ajutorului? Foarte mulți oameni cred, Gina, că trăiesc încă în frică. Din ceea ce am văzut în jurul meu, în România încă este foarte multă frică de Dumnezeu. Este foarte multă rușine, este foarte multă vinovăție. Și atunci dacă tu te consideri într-un fel sau altul, dacă consideri că nu meriți, dacă ți este frică de Dumnezeu, cum să accepti un ajutor divin? Cum să mergi la un părinte să-i ceri ajutorul dacă ție ți este frică de el? Nu vei accepta niciodată acest lucru, dar uitându-te la fel, repet ca și în minutele care au trecut, uitându-te adânc în ființa ta și fiind sincer cu tine, care sunt sentimentele tale față de Dumnezeu, față de divinitate, de tot ce înseamnă partea asta divină? Care este relația ta cu îngerii tăi de lumină? Care este relația ta cu arhanghelii? Care este relația ta cu Maica Domnului sau cu orice altă entitate de lumină? Din perspectiva mea, asta este o relație care se construiește și este o relație care trebuie să fie absolut sinceră și pur și simplu să începi să-ți dai voie, să-ți dai permisiunea să fii ajutat. Din ceea ce am văzut eu, Gina, în jurul meu, femeile, în mod special, nu-și dau voie să fie ajutate în general și atunci eu am avut acest blocaj. De unde am pornit cu ideea și pentru tabără și pentru alte lucruri pe care vreau să le fac. Îngerul meu pozitor a venit anul trecut într-o citire și mi-a atras atenția: Ana, vezi că tu te rogi, dar nu primești ajutorul nostru. Aveam o foarte mare neiertare de mine. Și pentru că eu nu mă iertam pe mine pentru anumite subiecte, blocam manifestarea, blocam ceea ce Creatorul vrea să-mi transmită. Aveam niște daruri de primit de la îngerul meu pozitor și le blocam. De ce? Pentru că consideram că nu merit. Și atunci, uite cum vine Creatorul și îți aduce ție foarte multe daruri și pentru că consider că nu meriți, blochezi manifestarea și spui, da, dar eu nu merit. Și atunci le blocăm prin toate sentimentele de vină, de rușine, de frică, de vinovăție. Și nu mai lăsăm aceste daruri să ajungă la noi. Ori dacă Creatorul, însuși Dumnezeu, a creat aceste ființe minunate de lumină, pur și simplu prin intenție, rugându-i să vină să te ajute pe orice subiect, fie că este problemă de sănătate, fie că este pur și simplu treburile pe care le ai de zi cu zi de rezolvat,
că mergi la bancă, că mergi într-o instituție și ai de rezolvat ceva. Cere înainte de a pleca de acasă, cere ajutorul îngerilor să se deschidă toate drumurile. Iar ei vor interveni într-un mod magic. Nici nu trebuie noi să ne punem întrebarea cum. Doar cere-le ajutorul și dă-te la o parte ca să-și facă și ei treaba. Bun, ai spus să revenim puțin la acea stare de vinovăție și de neiertare. Cum ai reușit să te ierți și ce ai făcut pentru asta? Mi-am dat voie să mă iert, Gina. Este un lucru care necesită la fel o conștiință de sine, să-ți dai seama, să pui pe hârtie care sunt motivele pentru care nu te ierți și pur și simplu să începi să faci rugăciunile de iertare cu tine însăți. Să-ți dai seama că ești singurul, ceea ce a venit atunci îngerul meu păzitor și mi-a spus: Dumnezeu nu te învinovățește cu absolut nimic, tu ești cea care te învinovățești. Deci noi ne creăm acest iad. Dumnezeu nu o să nu ne învinovățească absolut niciodată pentru nimic, pentru că Dumnezeu este iubire pură. Ori dacă El este iubire pură, noi suntem singuri în capul nostru care ne facem anumite proiecții din capul nostru. Adică toate lucrurile sunt simple, noi le complicăm. Exact. Și toate lucrurile sunt bune, numai noi le spunem că nu sunt. Da. Tot ce se întâmplă așa trebuie să fie, așa este, așa se întâmplă și noi spunem că nu e ok așa. Da, pentru că avem diverse proiecții. Sunt proiecțiile noastre pe care le facem asupra noastră sau asupra altora. În momentul în care îți dai seama că totul este de fapt în mintea ta și că dacă Dumnezeu nu te judecă, de ce să te judeci tu? Totul dispare. Dar îți trebuie o etapă de parcurs și îți trebuie pur și simplu să stai cu tine și să pui pe hârtie. Eu sunt genul de persoană care jurnalizez foarte mult, care scriu foarte mult, pentru că mi se pare cea mai bună modalitate de autocunoaștere. După ce am parcurs multe cursuri, am învățat foarte multe chestii, da, bun, ala este exteriorul, dar cu interiorul nostru ce facem? Și atunci cea mai bună modalitate este să știi eventual un jurnal sau pur și simplu să spui niște întrebări, tu cu tine, și să te cunoști tu pe tine cu adevărat. Uite, vreau să spun un lucru. În perioada în care eram elevă, fiecare la școală, dacă ți-aduce aminte, nu știu dacă ești mult mai tânără ca mine, erau acele oracole, acele chestii, jurnale, așa. Și tot timpul am avut senzația că acel jurnal pe care îl scrii va fi citit de cineva. Iar în momentul în care vrei să scrii pentru tine ceva, în mintea mea vine: dar cine îmi citește mie jurnalul? Și mă opresc, nu mai scriu, cine îmi citește mie jurnalul. Și așa am devenit un om care căruia nu-i mai place să scrie. Și ăsta este un impediment, de exemplu. Poți să-mi dai o altă variantă? Din perspectiva mea, Gina, cred că lucrul ăsta poate fi depășit. Și spun și de ce. În momentul în care ești tu cu tine în intimitatea ta, nimic nu te poate opri să faci lucrul ăsta. Iar mie mi s-a părut un instrument de autocunoaștere, unul la mână, valabil pentru toată lumea, ieftin, că nu te costă nimic să iei un caiet și un pix, da? Deci nu trebuie să investești bani în cursuri, că de foarte multe ori și am avut acest impediment, că banii, mă rog, într-o anumită situație financiară, să spunem că banii ar fi un impediment pentru a merge la cursuri de dezvoltare personală și spirituală. Însă o să dărâm și acest mit că în momentul în care cer bani lui Dumnezeu pentru lucrurile astea ți se dau. Mie mi s-au dat de foarte multe ori bani și pentru pelerinaje și pentru cursuri și dacă a trebuit să ajung într-un curs și nu am avut bani, mi s-au oferit cursurile respective, Gina. Și cursuri foarte scumpe, adică de ordinul foarte multor, de o valoare foarte mare, financiară. Dar eu cred că ăsta este un lucru pe care îl poate face toată lumea. Nu-ți trebuie internet, nu trebuie să stai să te uiți pe anumite rețele de socializare și așa mai departe. Este un lucru atât de simplu pe care îl putem face noi cu noi și costă cât costă un caiet, Gina? 6 lei, 8 lei, 10 lei și un pix? Dacă ne putem dedica acest lucru o jumătate de oră pe zi, o oră pe zi, o să vedem că pe parcursul, hai să zicem, o lună de zile, să nu zicem 365 de zile. Te doare mâna. Așa. Nu-i nimic, trecem cu Arhanghelul Rafael și nu ne mai doare nici mâna. O să descoperim foarte multe lucruri despre noi. Și atunci cred că asta este chintesența a tot ceea ce învățăm, că până la urmă degeaba mergi la foarte multe cursuri în exterior, dacă cu interiorul tău nu faci nimic. Corect. Poate să vină oricine, Gina, din exterior și să-ți spună orice. Nu poate să-ți facă ceea ce-ți faci tu cu mâna ta. Ceea ce îți notezi, tu poți să-ți notezi gândurile, poți să-ți notezi emoțiile, poți să-ți notezi, uite, în tabăra pe care o organizez, cei care sunt deja înscriși în tabără, am propus un exercițiu. Dimineața să ne scriem minim 10 motive de recunoștință.
Vreau să spun că aproape toată lumea din grup și-am rugat, cine vrea să intre în povestea asta? E pur și simplu ca o glumă între noi. Pozăm dimineața și fiecare dimineață își pozează caietelul cu ceea ce s-a scris. Și energia de grup este atât de faină și susținerea este atât de faină, încât cum să nu faci cu plăcere? Plus că mai conștientizezi și darurile și lucrurile pe care le ai în viața ta. Pentru că de multe ori, Gina, mai vorbeam cu cineva din acest grup săptămâna trecută și îmi spunea cât de multe binecuvântări și-a găsit în viața ei scriind lucrurile astea. De ce scriind, Gina? Pentru că le conștientizezi. Când le pui pe hârtie, atunci le conștientizezi. Corect. Când le faci doar mental, rămân doar la nivel mental. Pe când în momentul când le-ai pus pe hârtie și vezi la sfârșitul zilei și după aceea vezi la sfârșitul lunii câte motive de recunoștință ai, păi slavă Tatălui că avem pentru ce să mulțumim. Și nici nu-ți dai seama, dacă scrii într-o zi, nu le poți scrie pe toate. A doua zi vezi că sunt altele, a treia zi și mai multe. Și dacă nu le scrii, uiți. Uite, pentru că este un moment, nu știu, așa a fost să fie, așa trebuie să fie, așa, sau nimic nu trebuie, asta este. Astăzi, când m-am trezit dimineață și am mai spus lucrul ăsta, multă lume mă mustră de ce mă uit la televizor. Dar mă uit pentru că lucrez într-o televiziune și pentru că trebuie să fiu informată. Și când am dat drumul la televizor, am avut surpriza, sincer, neplăcută, să aflu că Rusia a intrat în război. Efectiv. Crede-mă că în momentul în care primești așa, chiar dacă ești pregătit treaptă cu treaptă, zi cu zi, când vezi lucrurile cum evoluează, în momentul în care te vezi pus în fața faptului împlinit, începi să te gândești. Război. Mama mea a prins războiul. Și știu de la mama mea și îmi povestește prin ce a trecut. Și mă strânge în spate. Și atunci, gândindu-mă că atunci erau altfel și armele și oamenii și erau alte posibilități, acum e mult mai tragic ce se întâmplă. Și mă gândesc și aș vrea pe această cale să te rog să ne ajuți tu pe toți cum să gândim pozitiv, dacă poți să gândești pozitiv vis-a-vis de această problemă, pentru că fiind revoltat și fiind supărat și judecând, nu faci decât să dai amploare acelei energii care se întâmplă. Ori oamenii aceia care și-au pus bagajele în mașină și care se îngrămădesc să plece din țară, au nevoie de lumină. Iar eu te rog pe tine, că nu sunt eu în măsură să vorbesc despre lucrurile astea, te rog pe tine să ne ajuți puțin pe noi toți. Eu cred, în primul rând, Gina, este necesar să ne luăm noi proiecțiile despre această situație. Nu aș numi o problemă, eu am scos acest cuvânt din vocabularul meu și o numesc situație, pentru că în momentul în care spui problemă, deja ai etichetat-o, deja te-ai dus cu o proiecție spre ea. În al doilea rând, ceea ce putem face cu toții, și eu deja am lansat această invitație, este că să ne rugăm pentru pacea întregii lumi. Atunci când am fost la Medjugorje, în locul în care a fost neatins de război, pentru că Fecioara Maria l-a protejat, Bosnia-Herzegovina a fost într-un război total, iar acel loc a fost neatins de război, cred că prima la care putem apela este Fecioara Maria. Să-i adresăm ei această rugăciune. Există și un arhanghel care ne poate ajuta în acest sens, se numește arhanghelul Raguel. Este cel care stinge toate conflictele. Orice conflict am avea, fie că este cu noi înșine, fie că este un conflict exterior, îl putem ruga să ne ajute în acest sens. Și cu cât mai mult ne rugăm, cu atât mai bine. Dar rugămintea mea este, dragii mei, să nu ne rugăm dintr-o stare de frică. În momentul în care te rogi dintr-o stare de frică, nu numai că rugăciunea ta nu are efect, dar nu faci decât să duci energia ta tot acolo. Primul lucru pe care l-aș face este să-mi înalți o vibrație prin orice modalitate posibilă, că există o grămadă de modalități prin a se ridica vibrația. În primul rând, prin respirație. Pentru a te liniști. Da. În primul rând, prin respirație. Respiri adânc și profund și lași totul să plece din tine. Tot ceea ce este negativ lași să plece. Poți să vizualizezi că prin respirația ta împingi în afară tot ceea ce ție nu mai ți este de folos. Și în felul ăsta te înalți. În al doilea rând, rugăciunea se face din perspectiva mea, din cadrul inimii, nu din cadrul fricii. Și atunci poți să vizualizezi că urci niște trepte de lumină și urci în inima ta. Acolo îți poți chema toți îngerii tăi de lumină și împreună cu toți îngerii tăi de lumină să începi să te rogi. Împreună cu ei să începi să te rogi. Și atunci rugăciunile tale cu siguranță că vor fi mult mai amplificate, ca să zic, nu ascultate, ci amplificate, dar făcute dintr-o stare potrivită și nu din starea de frică.
Deci starea noastră, în mod normal atunci când te rogi, starea nu trebuie să fie de frică și în niciun caz nu trebuie să fie de lipsă. Și poți să trimiți în fiecare zi, în orice moment, un gând bun acolo. Să-L rogi pe Dumnezeu să facă ce știe că este mai potrivit pentru acea situație. Dar eu aș chema o prima dată pe Maica Domnului, pentru că eu știu că ajută foarte mult în absolut orice situație și în mod special situații de genul acesta. Cum a apărat satul acela Medjugorje, așa poate să apere orice fel de regiune. Și să trimitem acolo îngerii păcii, să trimitem acolo îngerii armoniei, să trimitem acolo îngerii bucuriei și să trimitem iubire. Pentru că iubirea este cea care vindecă, pentru că iubirea este cea care poate rezolva totul. Dacă intențiile noastre sunt curate și dacă în permanență îl rugăm pe Tatăl Ceresc ca înainte de toate să fim noi un vas al iubirii, să ne înconjurăm noi, să-i cerem Tatălui Ceresc ca noi să fim un vas al iubirii pentru El și din inima noastră, din chakra inimii noastre să plece iubirea Tatălui Ceresc spre acea zonă, cu cât suntem mai mulți, cu atât este mai bine. Să anunțăm pe calea aceasta că noi ne rugăm în fiecare seară la ora 21 și la ora 22, fiecare când poate, pentru pacea lumii și pentru cei bolnavi și cei care au nevoie de ajutorul divin. Deci și dumneavoastră acasă, acolo în colțișorul în care sunteți, la ora 9 și la ora 10 seara, dacă puteți să faceți o rugăciune împreună cu toți cei care se roagă în momentul acela, chiar specificând că mă rog acum și aduc mulțumiri lui Dumnezeu, împreună cu toți cei care se roagă și ne unim în rugăciune și în energie pentru binele nostru cel mai înalt. Da, pentru că de fapt ne afectează pe toți. Vrem, nu vrem, indiferent în ce colț al lumii am fi, vibrația aceasta afectează toți oamenii. Categoric. Și atunci este cel mai benefic este în primul rând să nu intrăm în frică, să nu intrăm în panică, să nu ne gândim la viitor, pentru că noi cine suntem acum, aici, de aici creăm. Dacă noi de aici creăm și din acest moment noi proiectăm frică și proiectăm dezastre, apoi ce o să se întâmple? Că suntem co-creatori, suntem făcuți după chipul și asemănarea Tatălui. Dacă noi creăm aceste lucruri se vor întâmpla. Atunci să ne retragem toate proiecțiile astea și să trimitem altceva acolo. Să vedem că situația respectivă este deja rezolvată, putem să facem vizualizări, putem să vedem că situația respectivă este deja rezolvată. Pentru că exact cum ne-a învățat Mântuitorul nostru Iisus Hristos, ne-a spus credința ta te-a vindecat. Deci totul se face conform credinței noastre. Și cereți și ți se va da. Exact. Dar dacă noi proiectăm lucruri negative asupra acelui egregor, că este deja un egregor de frică, este deja foarte multe lucruri care înspăimântă acolo, noi le putem dizolva prin iubire. Și după cum bine știm, iubirea dizolvă tot. Așa este. Te rog să mai spui câteva lucruri despre această tabără. Gina, tabăra o voi organiza între 11 și 13 martie, chiar aici în zona Piatra Neamț. Și dacă mai vrea cineva să vină, cum se înscrie? Mă găsește pe pagina mea de socializare și mai am o pagină care se numește Mesaje din Lumină. Acolo mă găsește și pot să dau toate detaliile, oricum toate detaliile sunt pe pagină. Tabăra va fi dedicată îngerilor și arhanghelilor, iar ziua de duminică va fi dedicată Maicii Domnului. Pentru că eu am o iubire specială și am așa o relație deosebită cu Maica Domnului. Vreau ca oamenii să știe despre ajutorul ei, pentru că de fiecare dată unde merg, eu am avut foarte multe minuni și foarte multe miracole cu ajutorul ei. Și ea peste tot unde mă duc mă roagă să vorbesc despre ea, pentru că sunt foarte mulți oameni care se duc să roagă pe la toți sfinții, mai puțin pe la ea, care ne poate ajuta atât de mult. Și de fiecare dată îmi spune să le spun mamelor să-și încredințeze copiii în mâinile Maicii Domnului, să-și încredințeze casa, să-și încredințeze familia în mâinile ei și a lui Dumnezeu. Pentru că există un ajutor foarte mare pe care ne-l poate da, dar pe care noi de multe ori nu îl cerem. Și exact cum ai spus, tu ceri și se va da. Dacă tu nu ceri, ea nu are cum să intervină în viața ta. Vreau ca această tabără să fie dedicată, de fapt va fi dedicată Îngerului Păzitor în mod special și Arhanghelilor, pentru că Îngerul Păzitor stă cu noi tot timpul. Dacă Arhanghelii mai vin și mai pleacă, că mai au și ei alte treburi, Îngerul Păzitor rămâne cu noi tot timpul. Și atunci vreau ca această tabără să fie o regăsire a Îngerului Păzitor și să vedem cu ce și cum ne poate ajuta și să înțelegem mai bine și mai mult semnele pe care ni le dau. Pentru că eu, ca și mulți alții, avem foarte multe semne în fiecare zi. Dar mulți dintre noi nu știu să le traducă. Și vreau să ajut oamenii să înțeleagă aceste semne pe care le primesc de la îngeri, să aibă această comunicare cu ei în permanență și să vedem arhanghelii cu ce ne pot ajuta fiecare în parte, să învățăm să comunicăm cu ei, să învățăm să le cerem sprijinul,
Iar duminică vreau să fie o zi aparte, în care să facem și o rugăciune, o meditație de împlinirea dorințelor, dar și să fie această zi dedicată Maicii Domnului. Minunat. Și pentru cei care nu pot să ajungă în tabără, dă-ne câteva secrete, așa, secrete. Spune-mi ce vrei să știi și îți spun. Uite, de exemplu, pentru că și eu am o comunicare și cu îngerii și cu arhanghel, mi se întâmplă de multe ori și ți-am povestit în privat că eu mă mișc greu și n-am voie să car niciun fel de greutate și ducându-mă la magazin, venind spre casă, am rugat îngerașii să-mi scoată pe cineva în cale să mă ajute și să urc bagajul sus, cumpărăturile. Și ce să vezi, n-a apărut nimeni. Și am urcat-o singurică bagajele și când am ajuns sus, așa cu nătuf, am spus, mulțumesc îngeraș că m-ați ajutat. Ce se întâmplă în acele momente? Gina, s-ar putea ca fie ajutorul pe care îl cerem să fie prea târziu și pe mine îngerii mi-au atras atenția, spre exemplu, dacă vreau să prind autobuzul dimineața sau metrou sau orice altă situație de rezolvat, să cer din timp ajutorul, nu chiar în momentul respectiv. Pentru că ei nu mai au timp să intervină dacă eu cer ajutorul când am ajuns în stația de mașină. Deci, înainte să cerem ajutorul. Un alt lucru pe care să ne-l dăm voie este pur și simplu să ne permitem, să ne facem afirmații și să spunem îngerilor că vă permit să intrați în viața mea. Dacă o viață întreagă nu ai avut niciun fel de legătură cu îngerul tău păzitor sau cu orice fel de alt înger și arhanghel și nu știi cum să-i ceri ajutorul, tu poți să-i ceri ajutorul verbal și cu toate astea lucrul respectiv să nu se manifeste. Fie s-ar putea să ai o lecție de învățat din povestea respectivă. Păi cred că am avut lecția, scuză-mă, mi-a arătat că pot și singură. Așa, ai văzut? Te-am puternicit. Te-am puternicit, Gina. Fie pur și simplu tu nu-ți dai voie să primești ajutorul lor. Și ajutorul lor în absolut toate privințele. Poate să fie ajutor de găsirea unui job, de găsirea unui partener, de găsirea acelei cariere care te împlinește pe tine. În absolut orice domeniu, în situații de sănătate, în absolut orice domeniu putem să cerem ajutorul lor. Doar să ne permitem și vă puteți face afirmații în care să spuneți tot timpul îmi permit și îmi dau voie să primesc ajutorul vostru. Deci cam astea ar fi cuvintele, îmi permit și îmi dau voie să primesc ajutorul vostru. Pentru că ei să poată interveni. Pentru că dacă tu le-ai cerut ajutorul, dar tu în sinea ta crezi că, tata, de ce să vină îngerul meu să mă ajute? Dar cred eu în îngeri? Dar ce mi s-a arătat mie vreun înger ca să cred eu în îngeri? Nu știu dacă așa s-ar pune problema. Am văzut oameni sceptici care spun că ei, te ajută îngerii. Da, deci e o modalitate, i-ai tăiat. Da, este o necredință. Este o necredință și aici fiecare are de lucru cu el să vadă unde s-a oprit această credință. E suficient să ceri odată și să fii ajutat, că după aceea îți dai singur seama că așa este. Așa să fie, Gina. Am văzut și oameni care au primit și care nici măcar nu au fost recunoscători pentru ceea ce au primit. Și atunci cumva... Superficialitatea exact. Lasă de dorit, așa este, da. Și atunci cumva este o relație care se creează, la fel ca și cu prietenii și cu lumea invizibilă, este o relație care se creează. Pe scurt, aș vrea să-mi enumeri tu, pentru cei care nu ajung în tabără și care nici nu au de unde să-și ia notițele vis-a-vis de arhanghel și fiecare cu ce se ocupă. Poți să-i spui pe rând? Sigur, așa te rog. Sigur că da, câțiva dintre ei. În primul rând să-l numim pe Marele Arhanghel Mihail, care se ocupă nu doar atât de probleme de genul acesta electronice, cât și de protecție. Oricând aveți nevoie de protecție sau de protecția țării, de protecția României, putem să-l invocăm pe Arhanghel Mihail. Și dimineața la trezire și seara la culcare putem să luăm de mână. Eu obișnuiesc să iau efectiv de mână și să meargă cu mine peste tot unde am treabă. Arhanghel Mihail se ocupă de tot ce înseamnă curățenie, curățenia energetică, curățenia energetică a noastră, a casei, a spațiului, a biroului. Putem să aprindem frumos o lumânare și să-l rugăm ca prin acea lumânare să curețe acel spațiu. Seara când ajungem acasă putem să aprindem o lumânare și să o consacrăm pentru acest lucru, să-l rugăm pe Arhanghel Mihail și pe Sfânta Treime ca prin intermediul acelei lumini să ne curețe de toate emoțiile, de toate gândurile ale noastre sau ale altora, că le mai putem prelua și de la alții. Și putem să-l rugăm să ne facă așa o curățare energetică. Deci tot ce înseamnă partea asta de curățare, el se ocupă Arhanghel Mihail. Tot ce înseamnă partea de protecție, Arhanghel Mihail. Aveți probleme cu mașina, rugați-l pe Arhanghel Mihail să vă ajute. Va fi un ajutor de nădejde. Probleme de laptop, calculator, tot ce înseamnă partea asta de electronică, el intervine și vă ajută.
Un alt arhanghel care mi este foarte drag este arhanghelul Rafael, cu care lucrez de foarte mult timp. El se ocupă de tot ce înseamnă vindecare și pentru că avem aici în spate culoarea asta verde, arhanghelul Rafael. E mai mult mov decât verde. Da? Ok. Arhanghelul Rafael se ocupă de tot ce înseamnă partea de vindecare. Vindecare emoțională, vindecare spirituală, vindecare fizică, vindecare mentală, tot ce înseamnă partea asta de vindecare. Tot Arhanghelul Rafael ne poate ajuta în călătorii. Atunci când călătorim, cum am venit eu de la București la Piatra Neamț, l-am rugat să vină cu mine, să mă însoțească. El este un foarte bun însoțitor. Și îți mai eliberează din situațiile care ar putea apărea. Este foarte bun pe tot ce înseamnă vindecare emoțională, pentru că foarte multă lume a trecut prin această perioadă în care ne-am cam strălucinat cu toți în ultimii 2 ani de zile. Din punct de vedere emoțional, mulți ar avea nevoie de ajutorul lui, așa că invocați-l pe Arhanghelul Rafael și rugați-l să vă ajute. El vă poate ajuta atât pe partea energetică, dar vă poate îndruma spre acei doctori sau spre acele lucruri care vă sunt vouă benefice, fie că este terapie de acupunctură, fie că este Reiki, fie că este orice alt lucru pe partea asta de terapii alternative. Un alt arhanghel care mi este foarte drag, la fel ca și ție, este Arhanghelul Gabriel, care, dragul de el, se ocupă de foarte multe lucruri, dar în primul rând se ocupă de comunicare. Cu el lucrăm la nivelul chakrei gâtului. Atunci când avem diverse blocaje de comunicare, îl rugăm să mai curețe pe acolo niște lucruri și să ne mai învețe cum să ne exprimăm, în primul rând, comunicarea cu noi, ca să ne vorbim cu iubire și cu blândețe, comunicarea cu ceilalți, comunicarea cu divinitatea. Tot ce înseamnă parte de comunicare, el se ocupă, Arhanghelul Gabriel. Și apropo de asta, în momentul în care ai senzația asta, că e nu doar o senzație, este un lucru clar, e clar, ai de spus ceva pe care nu l-ai spus și dacă ai să-l ții, se produce blocajul acela efectiv în fizic. Da, se poate produce acel blocaj, dar știi, Gina, putem să facem niște lucruri simple. Uite, un lucru pe care eu l-am făcut pentru că am avut totuși vreo 2 săptămâni de zile și tot aveam niște lucruri nespuse. Lucrând cu Arhanghelul Rafael, cu Arhanghelul Mihail și cu Arhanghelul Gabriel la oaltă, pentru că Arhanghelul Mihail se ocupă are culoare albastră și chakra gâtului are culoare albastră, l-am rugat, am lucrat odată cu el cu culoare albastră, ca să curățăm din chakra gâtului ce este de curățat. Pur și simplu îl vizualizez în fața ta și vezi cum un canal de lumină albastră vine ca un vortex de lumină și scurăță chakra gâtului. Deci asta este un lucru pe care îl poate face toată lumea. Arhanghelul Rafael să vină cu lumina lui verde vindecătoare și să vindece chakra gâtului. Iar un lucru pe care l-am făcut cu Arhanghelul Gabriel, pur și simplu am luat palmele și am scos efectiv din gâtul meu, din chakra gâtului, ceea ce era blocat. Pur și simplu făcând niște gesturi simple, dar prin intenție. În momentul în care ai dat la o parte, prin intenție, spui ce nu ai spus la momentul respectiv când trebuia să spui, ție sau altora. Pentru că de multe ori nici nouă nu ne vorbim cu blândețe, nici nouă nu ne vorbim cu iubire. Da. Și atunci Arhanghelul Gabriel ajută foarte mult la tot ce înseamnă partea asta de vorbire. Și la tot ce înseamnă partea de comunicare în scris. Când vrei să transmiți ceva prin scris, când vrei să trimiți un mail, când vrei să faci o scrisoare, tot ce înseamnă partea de comunicare, Arhanghelul Gabriel. Plus că Arhanghelul Gabriel este mesagerul, este cel care i-a adus în mesaje Fecioarei Maria atunci când urma să-l aibă pe Iisus. Deci tot ce înseamnă partea de mesaje, inclusiv cei care lucrează în diverse situații în care au nevoie să transmită un mesaj și poate au nevoie de mai multă blândețe, îl pot chema pe Arhanghelul Gabriel să transmită acel mesaj cu mai multă blândețe. Să trecem la un alt arhanghel, Arhanghelul Samuel, iubirea lui Dumnezeu, și el mai este denumit cel care vede, ochii lui Dumnezeu, cel care se ocupă de chakra inimii și de tot ce înseamnă iubire. În momentul când l-ai chemat pe Arhanghelul Samuel și vrei să lucrezi pe o anumită situație din viața ta care are nevoie de mai multă iubire, cheamă-l pe Arhanghelul Samuel. Îl putem chema pe Arhanghelul Samuel pentru deschiderea inimii. Pentru cei care, dintr-un motiv sau altul, și-au blocat această chakra inimii și care, dintr-un motiv sau altul, nu doresc sau nu știu să ofere iubire. Ca să ne dăm voie să primim mai multă iubire, Gina râde, lucrăm cu Arhanghelul Samuel pentru acest lucru. Arhanghelul Samuel ne mai ajută să găsim lucruri. Fie că sunt cheile de la mașină, fie că sunt lucruri fizice, fie că pot fi să-ți găsești misiunea în viață, ca să zic așa, să-ți găsești jobul potrivit, să-ți găsești casa potrivită pentru tine. El găsește. El găsește. El găsește.
Repet, cerem și ne deschidem să și primim. Un alt arhanghel care vrea să vină acum să fie cunoscut este arhanghelul Zadkiel, cel care se ocupă și de flacăra violet. El ne poate ajuta pe mai multe aspecte. Arhanghelul Zadkiel este cel care ne ajută pe iertare atunci când avem o neiertare, de sine sau de alții. Îl putem invoca pe arhanghelul Zadkiel pentru a putea depăși lucrul respectiv și pentru a putea înțelege ce avem de înțeles din situația respectivă. El este păstrătorul flăcării violet și el mai face un lucru foarte frumos împreună cu Maestru Saint-Germain și cu arhanghelul Mihail. Îl putem invoca și putem invoca flacăra violet pentru orice fel de curățare. Pentru curățarea spațiului, pentru curățarea noastră, pentru orice fel de curățare acolo unde avem nevoie, unde simțim nevoia că este o energie mai încărcată. Putem să-l chemăm să curețe acel loc prin flacăra violet. Dacă mi este permis să spun invocarea flăcării violet? Repede că mai sunt câteva minute. Ok. Eu sunt o ființă de foc violet, eu sunt puritatea dorită de Dumnezeu. Se spune de minim 3 ori, dacă vrei să faci această curățare pentru tine, dacă vrei să faci curățarea spațiului, spui spațiul respectiv. Casa mea este o ființă de foc violet, casa mea este puritatea dorită de Dumnezeu. Și putem să extindem lucrul ăsta pentru absolut orice lucru pe care îl avem de curățat. Invocând puterea arhanghelului Mihail, arhanghelului Zadkiel și maestrului Saint-Germain, este un dar divin, este o dispensă divină, nu încalcă liberul arbitru flacăra violet și putem trimite această flacără violet oriunde simțim că este nevoie de ea, inclusiv să curățăm planeta Pământ. Invocarea se face de minim 3 ori. Și putem să vizualizăm eventual acest lucru, adică tu te vizualizezi ca fiind flacăra violet. Flacăra violet moarde. Nu știu de ce vine să spun lucrul ăsta, dar probabil că are cineva o întrebare. Flacăra violet moarde. Eu am, pentru că de ce îi spui foc și îi spui flacără? Pentru că nu este foc, e acea energie violet. Este acea energie violet, dar știind că focul purifică. Și atunci arde ceea ce este nebenefic. Am înțeles. Da? Și putem să trimitem, să extindem această flacără violet de la blocul în care stăm ca să fie curățat blocul, casa în care stăm, locul în care mergem, putem să trimitem orașul, țara și întreg globul pământesc. Și întreg globul pământesc. Cui să mulțumim noi pentru că avem deja 50 de minute aproape de când am început emisiunea și intră publicitatea peste noi. Să mulțumim cu toată recunoștința întregii divinități și cu întregii divinități, ca să nu mai vă spun pe bucățele, și mai sunt și arhanghel, dar nu mai avem timp să vorbim despre ei. Te rog să mai spui încă o dată unde poți fi găsită și numele tău întreg. Ana Cătinean este numele meu, pagina mea de Facebook, pagina mea de socializare se numește Mesaje din Lumină. Acolo găsiți tot ceea ce postez, acolo găsiți mesajele pe care eu le transmit de la entitățile de lumină și acolo găsiți toate datele pentru tabăra în care vă invit cu toată iubirea pe toți, pentru că deja s-a creat o atmosferă și un egregor extraordinar. Trebuie să spui că această tabără, nu o să-i spunem numele, dar are loc în comuna Almaș. Da. În comuna Almaș. Este foarte aproape de Piatra Neamț, sunt 15 km. Da, draga mea Ana, cu întreg palaiul de Sfinți Arhanghel, Serafim, Cherufim și tot ce este aici în momentul ăsta și vin în ajutorul nostru, eu îți mulțumesc cu toată recunoștința pentru prezența ta în emisiune și pentru că chiar ai făcut un efort să vii de la București la Piatra și acum să pleci apoi la București. Nu e un lucru chiar așa puțin, să fii în emisiunea noastră. Îmi doresc din toată inima să ai bucurii și împliniri în a ceea ce ți-ai propus să aduci în menirea ta pe pământ pe care o ai, și cred că fiecare este minunat ca ființă și împlinit în momentul în care își duce menirea la bun sfârșit. Așa este, Gina, și îți mulțumesc cu recunoștință pentru invitație, pentru că cu ajutorul tău am putut transmite ceea ce era de transmis oamenilor, iar asta contează extraordinar de mult. Îți mulțumesc foarte mult și vreau să-mi promiți un lucru, că vei mai veni. Cu siguranță vin. Ok. Dragi telespectatori, vă mulțumim pentru atenție. Să nu uitați că această emisiune este făcută în numele Sfintei Trăimi și să nu uitați că Dumnezeu este iubire și noi avem datoria să ne iubim reciproc, așa cum fiecare este iubit de Dumnezeu și noi, la rândul nostru, să iubim. Iar pentru că vorbeam un pic mai devreme
de două lucruri în această zi, chiar dacă această emisiune va fi transmisă sâmbătă. Eu vreau să vă transmit, din punctul meu de vedere, iubiți-vă românește, pentru că Dragobetele este sărbarea noastră a iubirii în România și indiferent de unde și cum, dacă este iubire, este binevenit. Așa cum ne iubește Dumnezeu pe noi, să ne iubim pe noi și aproapele nostru. Iar din celălalt punct de vedere, v-aș ruga să nu uitați, acolo unde sunteți în fiecare seară, la ora 9, la 10 sau poate la amândouă sau una din acele rugăciuni în grup, să nu uitați să fiți și dumneavoastră prezenți, pentru că cine se roagă, acolo îngerașii consemnează în catastiful lor cât bine am făcut și bineînțeles că o rugăciune întotdeauna este cea care ne apropie de Dumnezeu. Weekend minunat să aveți, în pace, liniște și iubire. Doamne ajută! Mulțumesc încă o dată, Ana! Mulțumesc, Gina! La revedere!